Mama nu plângea între noi. Își lua căldarea și se ducea la fântână. A plecată peste vârtej, în lumina puțină a serii, scotea supusă din gura izvoarelor căldarea cu apă și lacrima ei. Era ger. Apa îngheța pe corlate, pe șalul mamei, și vântul dădea buzna. Mama îi spunea ceva fântânii. Fântâna îi răspundea. Două izvoare erau presărate cu omăt. Dădeau tot ce aveau și cine se întreba? Ce-i în sufletul lor? În viscul și ger, ori vara sub stele, când era greu, când n-avea cine să o asculte, mama nu se ducea în vecini, nu umbla pe la neamuri. Mama mea tânără, îmbădolită ca o bătrână, se ducea la fântână.